Mai am un cuvânt de spus despre cartea asta. Nici a spus că n-are o perspectivă tranșant etică. Așa e. Pe de altă parte, închide-te în microfonul. Pe de altă parte, cartea asta e o invitație adresată cititorului de a participa la ceea ce Tegmar spune că e cea mai importantă dezbatere a lumii noastre. E o carte care ți se adresează direct și chiar ai acolo și un site la care poți să-ți spui părerea despre felul în care ai vrea tu să arate viitorul. E o carte care interacționează cu cititorul și îl pune în situația de a alege. Cum vreți? Îți prezintă un spectru de posibilități, dar tu cum ai vrea să arate viitorul? Asta e poanta cărții. Și cu asta eu închei, vă mulțumesc.